Hai, neața, nebunii, ce faceți? Da, deci eu cu Pito ne-am băgat pe mâini și de Swift Play frumos, că n-am mai avut ce să facem. Și dăm de doi nebuni cu Down syndrome posibil. Nu garantez, cred că au Down syndrome, n-am nicio idee. Dar oricum ne-am pișat pe noi de râs. Oricum, hai că vă las să vedeți. O mică chestie înainte să încep. Microfonul meu pe filmare, nu știu ce avea de n-am mers. Nici la intro, acum gen, tot timpul ăsta trebuia să fiu pe joc, dar fac asta de pe un voice recorder, deci nu știu ce are microfonul meu, o să văd ce pot să fac cu el. Oricum, hai, dați un like, un subscribe acolo, o să-i pun și canalul lui Pito în descriere, să văd dacă am și cum, dacă nu, Pito îmi pare rău. Oricum, hai, să începem ceva. What the hell? Bă, ăștia se restartați! Ei, no way! Ce s-a întâmplat? Bă, de ce Cori? Bă, zi! Ce? Da, pe bune, chiar sunt mișto. Bă, dar ce frate ăștia? Foarte acustici. Mi-am luat pe la spate. Cred că da. Ăștia, da, e pe spike. Omoară-l, bă, cu cuțitul. Mamă, ce copil startat. Never back down, never what? Never give up. Oh, man. Oh, man. Bă, they record. Păi, asta e de pus pe YouTube. Man! O pui pe YouTube, nu? Ajutor! Mă urmărește! Nici eu! Nu știu ce se întâmplă, bro! Nu înțeleg! Ce e în regulă cu copiii ăștia? Oh man! Oh man! Tu heaven. Oh man! Oh man! I know exactly where you are. Cred că știe unde sunt. Ce copil! Clutcher gay! Bravo! Last round in the half. We lose everything. Bă, zici că sunt gorile! Stai cu... Bă, nu mai pot! Oh, man, mai scrie în chat, oh, man! Doamne, ferește! Behind you. I let you the kill. No. Oh, man! Oh, man! Da, asta-i de pus pe YouTube, nu glumă. Ok, vezi că dă prin boxul ăsta, mamă ce slab ești. Mai campează și de la stânga. Scrie în chat-o, mă, că eu nu pot. Player standing. Oh, even. Bă, dar ăștia sunt acustici. Switching sides. Ăștia sunt ca în epoca de piatră. Ăștia sunt homeless men, se bat cu Hannibal.
Ăștia se bat cu Hannibal pe stradă. Se bat cu cărămizi. Eu zi cum face. Motherfucker. Mi-au dat lacrimile, nu mai văd nimic. Nu mai văd, nu mai... Bye-bye. Bă, nu mai pot, ajutor! Nu mai pot să mă concentrez! Sper că încă filmează, nu? No, way. No, n-are cum. Reina! Shut up, Aizo. No way. Thanks. Mai scrie în chat, oh man. Oh. Bă, ce-s cu oamenii ăștia? No. Stai. Ce thumbnail o să pui? Hello, wake up! You fucking bot. Play the game. Plays the game. The game, nu the game, the. Easy. Vezi că l-am luat pe 1. Nu mai pot. Mă doare burta de râs. Uite cum râde! And the Omen. Oh, man. Bă, dar ce-au cu mine? Vor să-mi dea rape. Nu, n-ai cum. Ok, uite, ne putem da seama, joacă cu Odi, nu cred că ne putem da seama de aici că are niște probleme. Joacă cu Odi, nu? E puțin mai special decât noi. Let's go. Bă, dar mor că nu pot să mă concentrez. N-am cum. Am 5 kill-uri. Bă, dar oare poate omul ăsta chiar are niște probleme? Oh, man. Let's go. Match point. Much of this world hurt me. It's Bă, mă doare burta de râs, ok? Uite cum s-au buguit ăștia! Ia uite cum trage omul meu cu Odinu. Gameplay radiant. Mamă, imaginează să dai de ăștia pe competitiv. spike planted. Dar n-ai cum să te concentrezi cu copiii ăștia.
Ok. Look. Jump pick. Jump pick. Jump pick. Look. Jump pick. Eu cu joacă cu Odin, bă, n-ai cum. Enemy remaining. Ei, no way că o să câștigăm meciul cu ăștia. Dă-mi să dau defuz la asta ultima, te rog. N-ai cum. Te-ai gândit la un thumbnail,